Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Zâmbesc puțin pentru că aceeași ținută, aceeași locație, vreo 2 metri mai încoa față de celelalte două videoclipuri. Așa cum v-am spus, filmez 3 videoclipuri azi și am ajuns la cel în care vă prezint de la A la Z cum anume procedăm în momentul în care plantăm un pom, sau cel puțin cum procedez eu când plantez un pom. Este un pom cumpărat, este un soi piure, un păr de toamnă, ține până târziu și acesta nu-l aveam în curte și astfel îl voi planta și vă voi prezenta și dumneavoastră, așa cum i-aș cerut, ce anume trebuie să facem. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba, să ne mișcăm repede, să nu vină noaptea. În primul și în primul rând, exact cum ați văzut acolo, după ce îl cumpărați, ar fi bine să-l țineți la hidratat undeva la între 10, 16, 24 de ore. După ce ați ajuns la locul plantării, bineînțeles, la carte spune că gropile pot fi săpate și cu 2 luni de zile înainte, în luna lui august. Într-adevăr, este adevărat și acest lucru, dar nu este nicio problemă dacă săpați groapa în momentul în care doriți să-l plantați. Ce trebuie să facem? În primul și în primul rând trebuie să ne uităm la rădăcini. Rădăcinile care sunt rănite, spre exemplu, cum este aceasta. Asta este o rădăcină de tulpină. Aceste rădăcini, cum am explicat și în videoclipul celălalt, susțin pomul și ele sunt responsabile de prinderea efectivă a pomului. Toate rădăcinile care le-ați văzut că sunt rănite, le puteți secționa undeva într-o tăietură oblică la 1 cm de rană și aceasta este la fel. Ele sau, uitați, vedeți, deci aceasta este ruptă de aici, la fel, o vom secționa. Nu observ să mai avem probleme. Deci rădăcinile groase care sunt retinite le puteți secționa exact cum v-am arătat, pentru că asta le și stimulează creșterea totodată. Iar rădăcinile subțiri puteți, dacă vreți, să le secționați undeva la și 3 cm, 5 cm, dar dacă vedeți că nu sunt rănite și nu sunt probleme, le lăsați așa. Deci, hidratare, fasonarea rădăcinilor și după aceea, efectiv, secționarea pomului. Mulți spun că nu este bine să tai pomul pe timp de iarnă, că nu știu ce se întâmplă. Domnilor, eu mereu am secționat pomii și nu a fost nicio problemă. În cazul meu, o să-l secționez undeva la 90 de centimetri. Mă uit la un mugure și voi face o secțiune la 1,5 cm, 2 deasupra acestui mugure și el a rămas din zona de plantare, de la locul în care a fost asfaltuit până în zona de sus, aproximativ 90 de centimetri, 1 metru. Că e 1,10 m sau că sunt 80 de centimetri, nu este o problemă. Dar știu că mulți spun, dai cu mastic, dai cu... Da, cine dorește să dea. Acum vom face groapa. Gata și groapa. Haideți să luăm puțin camera să vă arăt câteva detalii. Deci exact cum vedeți și așa cum v-am arătat și în celălalt clip în care v-am prezentat de ce nu se prind unii pomi, groapa pe care am făcut-o are o adâncime de o cazma. Ce trebuie dumneavoastră să aveți în vedere? Trebuie să aveți în vedere ca rădăcinile pomului să intre în această groapă. Deci ele nu trebuie să stea efectiv ceva de genul acesta. Pomul trebuie poziționat pe centrul gropii, exact cum îl vedeți aici. Puteți să puneți puțin pământ mărunțit în partea de din jos, exact cum se vede, iar punctul de altoire, foarte important, trebuie să fie deasupra solului, nici de cum îngropat. Și mai ales, dacă se poate, el să fie orientat spre nord. În cazul meu, exact cum se vede aici. Dar înainte de aceste lucruri, vom face, cum spune și la carte, mocirlirea rădăcinilor. Acest lucru se face folosind pământ din grădină, efectiv. Eu folosesc o parte pământ efectiv din grădină, pământ galben, la care mai adăugăm puțin pământ, dacă aveți compost sau dacă nu, niște pământ de flori. Exact cum fac eu aici. Așa. Îl amestecați
Îl omogenizați. După ce se omogenizează cât de cât, vom turna apă peste el. Imediat să turnăm și apa. Să vedem cu o mână țin telefonul și cu una torn apa. Vedem dacă am reușit. Amestecați. Aceasta trebuie să adere efectiv la rădăcina pomului și are rolul de a stimula dezvoltarea rădăcinilor peste iarnă. Foarte important, în momentul în care faceți îmbăierea rădăcinilor, veți planta imediat pomul. Nu așteptați să se usuce această soluție pe rădăcinile pomului. Exact cum procedez eu aici. Băiați de mai multe ori și astfel ați făcut mocirlirea rădăcinilor. Vezi că multe persoane recomandă să puneți mraniță sau bălegar, cum se spune, de animale. Eu nu vă sfătuiesc să faceți acest lucru pentru că poate arde rădăcinile. Deci, în momentul în care ați văzut că rădăcinile efectiv sunt acoperite, această soluție a aderat la rădăcinile pomului. Exact cum am spus, punctul de altoire spre nord și veți începe să puneți ușor pământ. Pământul de deasupra, partea de humus, este indicat să fie pus primul în groapă. La mine, efectiv, pomul este plantat doar în humus, așa că nu contează. Dar dumneavoastră ar trebui să țineți cont de acest lucru. Ia să vedem dacă reușim. Câte puțin. Da, spune că trebuie... Pământul trebuie să fie cât de cât mărunțit atunci când îl adăugați din nou în groapă. Dar nu este o problemă asta. Să punem puțin pauză. Haideți că am luat stativul până la urmă, pentru că pomul meu nu se poziționase exact pe centrul gropii. Și ușor, ușor veți tasa pământul în jurul lui. Știu că se spune să faceți groapa de nu știu câți metri, cu nu știu câți metri, dar nu știu. Eu unul, așa am plantat de când eram copil, așa a plantat și tataie, așa a plantat și tata și n-a fost nicio problemă. Puteți tasa puțin și cu piciorul. Și vă veți uita ca tulpina acestui pom să fie dreaptă. Și la urma acestui proces puteți să adăugați o găleată de apă și chiar și soluția în care ați mocirlit efectiv rădăcinile pomului. Cam acesta este procesul, dragilor. Punctul de altoire sus, exact cum v-am arătat, și imediat vă detaliez și acest lucru. Cam aceasta este procedura, dragilor. Nu este una complexă, nu este wow, poate să o facă oricine.
Poate nu a fost prea artistic ceea ce am făcut eu, dar este practic. Nu este cine știe ce tehnologie să plantezi un pom. Acest lucru m-ați întrebat. Sper că acest videoclip vă este de folos. Și în încheiere, doresc să vă detaliez ceva. Am aici un alt prun. Acela era un păr. Și să vă spun cu punctul acesta de altoire, care m-am spus să fie deasupra solului. Multe dintre cărți sau mulți oameni ne învață să facem groapa în care plantăm pomul 60 sau 1 metru pe 1 metru cu 60 sau cu 80 de centimetri adâncime. Deci știți că se referă la acest lucru, o parte din groapă va trebui umplut cu pământ, pentru că tot cartea spune că punctul de altoire trebuie să fie deasupra solului. Eventual iarna, dacă plantați toamna, puteți să-i faceți un mușuroi, dar primăvara îl desfaceți, tocmai pentru ca portaltoiul să nu încolțească, să nu creeze o altă tulpină secundară. Și uitați-vă și dumneavoastră că punctul de altoire este undeva la 35 de centimetri față de rădăcină. În cazul acesta, pentru că este o rădăcină la portaltoiul acesta mai pivotant, așa, din câte văd eu, dar uitați, de exemplu, mai am aici un păr, un păr văratic, care nu e același lucru și la cel care l-am plantat, ați văzut. Deci, efectiv, de la punctul de altoire până nu știu cum să spuneți, în partea de jos a gropii, nu avem 60 sau 80 de centimetri, pentru că dacă am face acest lucru, ar trebui să plantăm pomul și solul să ajungă cam aici. Și atunci nu mai respectăm regula locului în care a fost altoit prin prezența acestuia la suprafața solului. Dragilor, ce să spun? Sper că am reușit să vă răspund la ceea ce m-ați întrebat. Sper că v-au plăcut aceste materiale. A venit noaptea, v-am spus, s-ar putea să nu se vadă bine. Vă urez tot binele din lume, multă sănătate și să ne revedem cu bine la următorul videoclip.